Salutare toată lumea și bine am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Acesta este un videoclip puțin mai special și astăzi vom face omletă. Da. Hai să vă prezentăm ingredientele. Noi am folosit 3 ouă, 3 ouă, sare și puțină apă. Și foarte puțină apă. Le-am amestecat într-un bol. Amestecați bine, Foarte bine. foarte bine și dacă vreți, puteți să puneți așa fără ce mai punem noi, adică salam, cașcaval. Da, spre exemplu, uitați, noi am mai pus și câteva, niște mușchiuleți și niște salam. Și puteți să puneți asta în tigaie. Puteți pune doar asta în tigaie și gata omleta. Da, dar e mai bună cu astea, știți? Da, în tigaie vom avea nevoie de niște unt. Puteți pune și ulei. Da, puteți pune și ulei, dar eu zic că e mai sănătos cu unt. Și hai să ne întoarcem la omletă. Hai să-l filmăm cum amestecă. Între timp să dau și eu drumul la... O, stați că facem... Așteptați puțin. Ok, ne-am întors. Acum am pus tigaia la foc și vom aștepta să se topească untul. Lasă la mine. Uitați, vedeți? Cum se topește untul? Ne-am făcut. Satisfying. Auzi, du-te și a doua paletă de aia din bucătărie de lemn. Ce paletă, mă? De aia de mâncare. Lingură. Lingură de aia, ce-o fi. Se topește untul. Noi îl vom folosi în loc de ulei, pentru că este mai sănătos. Tem furculiță și asta. Dar să ne întâi să se topească untul bine. Topește-l bine. Stai. Ca să dăm la foc mai mic. Untul aproape că s-a topit. Între timp eu mai bat aici că Da, trebuie bine bătut. Da. Bun. Bă, untul. Așa. Între timp vom adăuga ingredientele. Hai să-l filmăm și pe el. Nu trebuia să... În fine, lăsați așa. Și acum că pui astea, așa. Acum punem ingredientele. Am pus ingredientele, am pus tot. Și acum așteptăm să se facă. Priviți. Trebuie să mestecați în ea ca să nu se lipească. Să lăsați în comentarii dacă vreți să facem și jocuri. Adică cum ar fi tenis, orice vreți. Da, sau jocuri pe telefon. Jocuri pe telefon, da. Mai e puțin și e gata. Dar problema e să stați să nu se lipească. Da, trebuie să Dacă stați se în lipește, ea. n-ați făcut nicio treabă. Așa ceva. A, da, sau challenge-uri dacă vreți. Challenge-uri, provocări nebune. Da. Bă, ce? Să lăsați în comentarii. Te provoc să mănânci o boabă de asta. O să mănânc, dar în provocări nebune. Aha. Like și... Uitați, la 5 like-uri o să facem provocări nebune. Și ca să nu ziceți că sunt rău, la 5 like-uri de la primul videoclip. Cel de prezentare. Da? Doar duceți-vă și dați like. Dar duceți-vă și dați like și facem provocări nebune. Cum vă doriți. De fapt, dacă își doresc. Dacă vă doriți.
E cam gata, nu? Nu, mai las. Ce este? Furculița. M-am speriat de pisică. Unde e? A urcat pe aici și a intrat în geam. E cam gata. Gata, da. Bun, cam aceasta este omleta. Acesta a fost videoclipul. Sper că v-am ajutat și poftă bună!